Salutare tuturor! Astăzi am să fac un unboxing la un anemometru de la Unite. Mai exact este un mini anemometru. Modelul este UT363. Pe ambalaj ne specifică câteva detalii tehnice. Ne spune că are un display iluminat, portabil. Ne spune că are un senzor de temperatură precis. Apoi ne spune că răspunde rapid la modificări. Ne spune că are și un senzor precis pentru vânt. Pe o altă laterală ne mai specifică câteva detalii tehnice. Ne spune că acest mini anemometru afișează informații pentru vânt până la un maxim de 30 de metri pe secundă. De asemenea ne spune domeniul de utilizare în minerit, domeniul electric, domeniul eolian, petrochimic și așa mai departe. Aici avem domeniul de utilizare, vânt între 0 și maxim 30 de metri pe secundă, temperatură între minus 10 grade Celsius și maxim 50 de grade Celsius. Ne spune că avem un display iluminat, de asemenea are și funcție de hold pentru afișarea informației pentru mai mult timp. De asemenea are și funcție de auto-off, se oprește după 5 minute de inactivitate și de asemenea avem și un indicator pentru baterie scăzută. Bineînțeles, made in China, garanția este de 3 ani de zile și să vedem cum se prezintă. Avem un pachet și 3 baterii AAA de 1,5V. Bineînțeles, puteți să folosiți și acumulatori. Aici avem anemometru și un manual de utilizare. Cam așa se prezintă acest mini anemometru. Carcasa este din plastic. Pe față avem 4 butoane. Avem un buton de pornit-oprit, un buton pentru schimbat unitatea de măsură din metri pe secundă sau kilometri pe oră la vânt. Apoi mai avem un buton ce poate face media, de exemplu un vânt maxim, minim sau mediu și un buton de hold ca să ne afișeze informațiile pentru mai mult timp pe display și să-i facem și o probă. Eu o să folosesc 3 acumulatori și să-l pornim. Pentru modificarea unității de măsură apăsăm pe unit. Aici avem din metri pe secundă, avem kilometri pe oră. De asemenea avem și în noduri. În partea de jos avem afișată și temperatura. Aici avem butonul de hold. Iar dacă ținem apăsat mai mult, display-ul este iluminat. Să-i facem și o probă. Pentru mai multe detalii tehnice sau dacă vreți să știți de unde l-am cumpărat, vedeți linkurile din descrierea acestui video. Acest dispozitiv de la Unite, acest mini anemometru, este foarte util atunci când vreți să vă montați o eoliană. Practic, înainte să o cumpărați, aveți nevoie de niște măsurători în prealabil, iar cu acest anemometru puteți să verificați ce vânt aveți în zona respectivă și dacă se pretează sau nu o eoliană în zona dumneavoastră. Practic, eolienile de mici dimensiuni, până în 2-3 kWh, au nevoie de un vânt de minim 4 metri pe secundă, bineînțeles la o înălțime de minim 4 metri. Ideal ar fi un 10 metri. Practic, cu cât înălțimea este mai mare la o eoliană, cu atât vântul sau curentul de aer este mai puternic acolo. Cam acesta a fost și videoul de astăzi. Dacă v-a plăcut, puteți să dați un like și să vă abonați la canal. Mulțumesc pentru vizionare!